Bun venit, ascendent, lună, soare, berbec, pe canalul Tarot Lovers. Vom vedea ce vă rezervă Universul pentru luna iunie 2026. Ce vă rezervă? Vă rezervă pajul de monede și regele de săbii. Poate unii dintre voi aveți de discutat ceva ce ține de o proprietate prin lege, judecătorie sau un avocat. Aici așteptați un răspuns, de fapt, care se va rezolva în favoarea voastră. Dar este un nou început pentru ceva la care voi încă știți. Sau poate unii dintre voi încercați să cumpărați o proprietate, pentru că aici aveți de-a face cu un rege de spade care iscălește acte. Poate fi notar, avocat, judecător. Deci aceasta este energia generală, să-i spunem. Și atunci, haideți să vedem ce avem aici. Cartea asta vrea să iasă, deci o voi lăsa acolo. Să vedem ce avem pentru voi, pentru fiecare săptămână. Prima săptămână, 2 de spade. A doua săptămână, din nou avem justiția. Este în favoarea voastră, dar trebuie să vedeți mai întâi despre ce este vorba. 4 de cupe, sunteți nefericiți în relație, 5 de monede. Iar aici avem carul. Să știți că aveți oportunități de a câștiga bani, pentru că acest car este de fapt semnul racului. Pentru berbeci, racul este în casa a patra. Deci, din start, din prima săptămână, voi ar trebui să aveți oportunități. Dar ceea ce văd eu aici este de fapt o dezamăgire a banilor. Să vedem de ce și care este cartea respectivă, o vom vedea la sfârșit. Haideți să vedem aici clarificarea pentru 2 de spade. Ce vrea să ne spună în prima săptămână? De ce sunteți indeciși sau ce se întâmplă aici pentru voi? Hierofantul și regina de cupe. Comunitatea din care faceți parte, sau poate aveți o comunitate, o relație, să spunem, care de fapt tu vrei să rămâi singur mai mult, deci ești distras de atenția respectivă, deci nu vrei să ai de-a face cu relații. Posibil pentru unii dintre voi să vă mințiți pur și simplu că sunteți fericiți într-o relație, dar eu cred că până la sfârșitul acestui an veți ieși din această relație, deci veți pune până la urmă un end, un sfârșit, da? Pentru că asta mi arată aici. E un fel de a încheia, poate, o legătură emoțională care de fapt poate a fost ca o scânteie la început, dar nu există în momentul acesta. Nu ai o plăcere anume și ai început să te întrebi de ce te afli în această relație, da? Pentru că nu există efectiv o relație emoțională pentru unii dintre voi. Bineînțeles, nu este pentru toată lumea etalarea. Poate că unii dintre voi nu sunteți compatibili cu această etalare. Justiția. Regele de săbii se repetă și 3 de bâte. Planuri foarte mari. Deci, din start, vi se spune că se amplifică ceva și mai ales cu exteriorul pentru unii dintre voi. Deci, dacă eventual este o oportunitate profesională, vei crește. Dacă eventual este o călătorie într-o țară străină,
Din nou, este o oportunitate pe care ar trebui să o iei în considerare, pentru că cu siguranță cariera ta aici va crește. Regele de spade, semnezi un contract cu justiția, care este de fapt semnul balanței. Semnul balanței este guvernat de Venus și atunci înseamnă că ți se oferă o oportunitate de a face bani. Și posibil să fie chiar un tranzit. Ce ne spune despre această oportunitate? Regele de bâte, care ești tu, de fapt, pentru că ești un semn de foc. Și atunci încerci pur și simplu să accelerezi, să-i zicem, ceea ce vrei să faci. Te ajută perioada respectivă și te ajută enorm de mult pentru că ai de-a face cu exteriorul. Atunci de ce ești nefericit? 4 de cupe. Dezamăgit, 3 de monede. O dezamăgire totală dacă eventual ai intrat într-o afacere sau pur și simplu te-ai combinat cu alte 2-3 persoane, până la 3 persoane, în a face ceva și realizezi că de fapt această combinație de fapt te duce în a pierde bani. Steaua. Oportunitatea care ți s-a oferit este de fapt o dezamăgire. Te confrunți cu o dezamăgire. Aici ai de-a face cu o blocare. De ce? Steaua este oportunitatea. Steaua este, de fapt, semnul zodiacal al Vărsătorului, care este guvernat de Saturn. Fiind dezamăgit, înseamnă că tu te confrunți cu niște dezamăgiri, pentru că fondurile tale, banii tăi, banii întotdeauna vin de la vest, sunt blocați. Deci, dacă eventual ai o ambiție excesivă de a multiplica câștigurile sau de a face bani rapid și pentru unii chiar ilegal, pentru că aveți și Hierofantul, ceva care este ascuns, mistic, să știți că vă va aduce dezamăgiri. Nu veți câștiga. Creșterea financiară pozitivă, solidă, este în momentul în care tu vrei să mergi cu pași înceți. Pentru că impactul lui Saturn aici va aduce o blocare. Nu se deschide în a câștiga acei bani. În plus, atunci când aveți o blocare cu Saturn, este bine să nu oferiți sau să nu luați un împrumut. Dacă vrei într-adevăr o stabilitate pe termen lung, ceea ce îți spune Saturn, atunci înseamnă că trebuie să ai o strategie financiară. Dar cu siguranță oportunitățile pe care le aveți aici sunt din străinătate, o promovare. A 4-a săptămână, 5 de monede. Cheltuiți sau poate pierdeți. Cum? Luna și diavolul. Ceva ilegal. Luna are 2 fețe. Dacă aveți de-a face cu o schimbare de situație sau poate voi deveniți bipolar într-o decizie, atunci automat va aduce pierderi. Luna este împreună cu diavolul, este o intuiție falsă, o visare ireală, care de fapt te aduce mai mult în ceață. Și vedeți că acea ceață vă aduce foarte mult în casa a 4-a pentru că aveți racul.
Și racul fiind față în față cu casa carierei, aveți impresia că în momentul în care voi veți schimba felul de a gândi, veți realiza ceva. Este total fals, pentru că veți pierde, de fapt. Trebuie să vă bazați care este, de fapt, voi pune întrebarea ce ar trebui să faceți în locul acestei iluzii. Ce ar trebui să știți, să faceți, de fapt? Soarele. Faima, imunitatea, realitatea stă la est, de unde răsare soarele. Și atunci când veți aduce lumină în viața voastră, când pleacă dezamăgirile respective, când încercați de fapt să fiți voi autenticul însăși, atunci veți realiza că de fapt puteți să vă transformați, puteți să faceți orice. Dar dacă veți trăi într-o iluzie, nu veți face nimic. Soarele vă promite foarte mult, dar asta depinde de voi. Haideți să vedem cartea. Regina de cupe. Aveți Regina de cupe din nou aici. Suferi de probleme de intimitate, de o legătură emoțională profundă. Pentru că ai regele de spade, deci dacă eventual dacă ești căsătorită, realizezi că nu ai nimic profund cu persoana respectivă. Dacă nu ești căsătorit și ești într-o relație, mai devreme sau mai târziu realizezi că de fapt tu nu ești fericit în această relație. Deci acum depinde pentru fiecare dintre voi dacă într-adevăr doriți să mergeți înainte. Pentru voi, cel mai bun prieten ar fi un animal de casă. Haideți să vedem sfatul care vi-l dă. Voi lua... Ce trebuie să știe berbecii? S-au întors, reînnoire, deci eu ți-aș spune să faci de fapt să vezi ce s-a întâmplat în trecut, ce este în prezent, pentru că există un viitor mult mai bun pentru voi. Asta nu înseamnă că trebuie să te autojudeci, ci pur și simplu tu trebuie să înțelegi unde ești și ce faci. Iar aici îți spune să dai la o parte tot trecutul, să închei ceva pentru că sunt noi oportunități în viața ta. Este ce am spus aici. Aici este timpul să mergi mai departe. Move on. Deci, îți spune din start că este timpul să acționezi în folosul tău. Aș spune că în iunie, în sfârșit, veți pune acea piatră de hotar din care știți că de aici înainte totul se schimbă. Viitorul. 2 de toamnă. Să aduci multă bucurie, fericire în tot ceea ce faci și să încerci pur și simplu toate lucrurile pe care le faci, de oriunde vor veni în jurul tău, să le jonglezi. Orice prioritate ai în muncă,
Sau poate că ai un talent extraordinar în a jongla toate lucrurile deodată. Și realizezi că de fapt poți să faci foarte multe lucruri. Și asta îți aduce venituri. Și, bineînțeles, o creștere financiară extraordinară. Vă iubesc, vă aștept pentru horoscopul lunii iunie pe canalul Astrovedic. Numai bine, la revedere! Lăsați comentarii pentru ceea ce vi se întâmplă zilnic și dacă eventual există de fapt o legătură sau o compatibilitate cu acest videoclip. Numai bine, la revedere!